Oaspeții priveau îngrijorați la ceasuri. Înregistrarea căsătoriei fusese programată pentru 11 dimineața. Era deja 10:45, iar mireasa încă nu sosise. Telefonul ei nu răspundea, iar mirele, un blond chipeș, umbla nervos înainte și înapoi în fața intrării la oficiul de stare civilă, neștiind ce să mai gândească. Anastasia se comporta ciudat în ultima vreme. Cu câteva luni înainte de nuntă, a anunțat brusc că trebuie să plece din țară din motive importante și urgente. Dar a promis că se va întoarce cu siguranță până la nuntă. Se sunau regulat. Totul era în regulă. Și brusc, un astfel de truc. Unde este? De ce nu răspunde? Își amintește oare că astăzi se căsătorește? Mirele se numea Nikita. El avea mari speranțe în această căsătorie. Anastasia era o mireasă bogată, iar averea ei reprezenta o pradă tentantă pentru planurile lui ambițioase. Ce ingenios o ademenea pe această fetiță încăpățânată, ce vorbe măgulitoare îi șoptea la ureche, ce cântece îi cânta despre dragostea veșnică. Și iată că, atunci când victoria era aproape în mâinile lui, mireasa dispăruse undeva. Să o ia dracul. Nikita nu o iubea pe Anastasia. Niciodată nu a iubit-o, nici măcar nu a încercat. Dar asta nu conta deloc. Avea nevoie de această căsătorie. Și era dispus să facă multe, aproape orice. Era 10:50. Telefonul Anastasiei nu răspundea în continuare, iar ei urmau să fie invitați în curând în sala de înregistrare. Deodată, lui Nikita i s-a părut că a zărit o față cunoscută în mulțime. Nu se poate, s-a uitat mai atent. Așa era. Era Alisa, iubita lui, pe care o ascundea de toți, în special de mireasă. De unde a apărut ea aici? Ce se întâmplă? Nu cumva apariția ei are legătură cu absența Anastasiei? Nikita s-a făcut rece. A pariat prea mult și nu avea de gând să se retragă de la planurile sale. Decis, a împins mulțimea oaspeților și s-a îndreptat spre Alisa. A prins-o nervos de mână și a tras-o într-o parte, șoptindu-i furios. Ce cauți aici? De ce ai venit? Noi am convenit asupra tuturor lucrurilor. Anastasia nu trebuie să știe despre existența ta. Alisa a zâmbit. Nu-ți dai seama, dragule. A ciriit ea. Nikita s-a încruntat. Despre ce ar trebui să-mi dau seama? Nu poți să-mi spui direct la ce sunt aceste secrete și jocuri de spionaj? Băiatul era supărat, nervos și din această cauză nu-și controla emoțiile. Alisa, dimpotrivă, era complet calmă. Oh, este o poveste lungă. A zâmbit ea cu bâlâândețe. Dar bine, acum ți-o voi spune. Anastasia a urât dintotdeauna zicalat, nu te naște frumoasă, ci fericită. Și ce idiot a inventat-o. Era mult mai ușor și mai simplu să fii frumos în această lume. Dacă ești urât, șansele de fericire se apropie de zero. Anastasia însăși nu a fost niciodată nu doar frumoasă, ci nici măcar drăguță. Urechile ei mari și proeminente au făcut-o ținta batjocurii colegilor, care o numeau Cheburașca. Nasul lung, de care ar fi invidiat chiar și Buratino, genele și sprâncenele incolore, ochii mici de o nuanță gri neinteresantă, dinții strâmbi. În general, era un fel de sperietoare de ciori, ridicolă și amuzantă. Ceea ce era cel mai frustrant era că mama Anastasiei era o adevărată frumusețe, din acelea la care bărbații se întorc după ele. Pentru mâna ei se luptau numai puțin de 10 tineri, dar ea l-a ales pe tatăl Anastasiei, un bărbat ridicol, amuzant, cu nas mare și urechi mari. Anastasia a ieșit, dar pur și simplu ca o copie a lui. Nu este aceasta o ironie a sorții? De ce nu s-a născut asemănătoare cu mama? De ce genele paterne s-au dovedit a fi mai puternice? Tatăl însuși nu suferea prea mult din cauza aspectului său. Pentru un bărbat, aspectul nu este cel mai important, îi plăcea să repete. Da, dar atunci de ce Anastasia a avut atât de mult ghinion? Ea este fată. Și tatăl avea ceea ce se numește carismă. Oamenii se simțeau atrași de el, îl adorau pentru caracterul său bâlând și umorul său minunat. În plus, cânta foarte bine la chitară și compunea poezii talentate, pe care le recita cu măiestrie. Asta a cucerit inima mamei sale. Anastasiei nu i-a rămas nici măcar farmecul tatălui. Ce să mai ascundem? S-a născut cu un aspect complet nefericit. Odată, a auzit din întâmplare cum bunica îi spunea mamei în bucătărie:
Anastasia noastră a ieșit urâtă. Va fi foarte greu să-și găsească un soț. Ce vorbești? Mama s-a ridicat imediat. Cum poți să spui așa despre nepoata ta? Spun adevărul. Poate, desigur, se va mai dezvolta. A suspinat bunica, dar fără prea multă încredere. Anastasia a plâns toată noaptea în patul ei, trăgând păturica pe cap pentru a-și acoperi plânsul. Deși avea doar 4 ani, se convinsese deja de adevărul cuvintelor bunicii. La grădiniță, copiii se împrietenau cu ea foarte greu. Fetele se grupau în cercuri, șopteau și se opreau demonstrativ când Anastasia se apropia timid de ele. Pot să mă joc cu voi? Întreba ea nesigură. Uneori avea noroc, iar fetele acceptau cu indulgență, dar de cele mai multe ori se încruntau nemulțumite. Noi ne jucăm de-a prințesele, i-a explicat Vasilița, o blondă drăguță cu față de păpușă și ochi albaștri strălucitori. Prințesele sunt toate frumoase, iar tu nu ești frumoasă pentru noi, așa că poți fi servitoare. Fetițele o acceptau din când în când în grupul lor. Pentru a se juca de avați ascunselea sau de a fuga, nu era necesar să fii frumos. Dar Anastasia totuși dorea să aibă o adevărată prietenă. Odată, educatoarea le citea copiilor o poveste despre scufița roșie, iar la fraza "Bunico, de ce ai urechi atât de mari?" Toți copiii au început să râdă și să o arate cu degetul pe Anastasia, indicându-i urechile proeminente. Fetița s-a supărat și l-a lovit cu toată puterea pe cel mai mare râzător, pe Serioza, cu un cup pe frunte. Răufăcătorul a început să plângă, copiii au strigat în cor, educatoarea a rămas șocată și a pus-o pe Anastasia în colț timp de o oră întreagă. Deoarece pe fruntea lui Serioza a apărut o umflătură uriașă, educatoarea i-a spus mamei Anastasiei despre comportamentul groaznic al fiicei sale. Lângă ea stătea mama furioasă a băiatului, plină de indignare. Este pur și simplu o criminală minoră, o bandită, a spus ea cu indignare. Nu te ocupi deloc de educația copilului tău. Cum poți să te comporți atât de brutal cu prietenii? Serioza nu este prietenul meu, a declarat Anastasia, fără să se căiască deloc pentru fapta ei. El mă numește mereu Cheburașca. Este el prost. Și ce dacă am urechi mari? Dar el încă se face pe el în pantaloni și nu știe să numere până la 10. Ne cerem scuze, a murmurat mama, confuză. Voi vorbi cu ea acasă. Da, faceți un favor, vorbiți. Mama lui Serioza și-a strâns buzele într-o linie subțire și, întorcându-se demonstrativ, a început să-și îmbrace fiul. Totuși, încercarea de a o face pe Anastasia să înțeleagă a eșuat. Fetele trebuie să fie rezervate și să nu se bată. Mama a început să-i spună asta la cină, dar Anastasia doar s-a uitat la ea cu ochii mari, surprinsă de această observație. De ce? Dacă mă supără și râd de mine, nu voi suporta. Și avea dreptate. Tatăl a intervenit. Nimeni nu are dreptul să supere o altă persoană. Trebuie să știi să te aperi. Vei crește o băiețoaică, a suspinat bunica cu dezaprobat. Ei bine, dacă din Anastasia tot nu a ieșit o prințesă, a suspinat și mama. Să fie o mică bandită. Dar Anastasia dorea să fie tocmai prințesă. Își dorea foarte mult. Și mai visa să joace în serbările de la grădiniță rolul zânei Zăpezii, sau al Vasilisei cele frumoase, sau al Malvinei. Dar, din păcate, la distribuirea rolurilor, ea primea mereu câte o baba Iaga, Chichimora sau o vrăjitoare. Mama a întrebat odată educatoarea de ce fiica ei joacă mereu bătrâne și monștri. Ei bine, îmi pare rău, desigur, a răspuns aceasta. Dar fiica dumneavoastră nu se potrivește deloc pentru o prințesă. Înțelegeți, trebuie să înțelegeți. Înțeleg doar un lucru, a spus mama rece. Este foarte prost să judeci abilitățile actoricești ale unei persoane după cum arată. Aici nu este un concurs de frumusețe, ci o piesă de teatru pentru copii. Pot să-i dau Anastasiei rolul de prințesă, a spus educatoarea cu dispreț. Dar toată lumea va râde, atât copiii, cât și părinții. Gândiți-vă singuri. Mama a scuipat și a plecat. La 5 ani, Anastasia a învățat să citească, iar în plus la toate neajunsurile, i s-a stricat vederea. A trebuit să poarte ochelari, ceea ce le-a oferit colegilor încă un motiv de batjocură. Cei cu 4 ochi arată ca niște scafandri. O băteau la cap copiii din grădiniță. Anastasia s-a apărat curajos de batjocuri, inventând pe loc ceva tăios și inteligent.
Cine are doar doi ochi, arată ca un toaletă. Și, desigur, batjocoritorii alergau să se plângă, iar Anastasia ajungea din nou, ca o bătaie, o grosolană și o nepoliticoasă. Nu-i nimic, o consola tatăl. Când vei merge la școală, va fi mai ușor. Dar nu a fost mai ușor. Batjocurile, ironizările, poreclele jignitoare au continuat și la școală. La prima sa linie din viață, Anastasia a venit îmbrăcată frumos, cu fundițe mari albe și un buchet de flori. Noii elevi de clasa 1 s-au strâns lângă învățătoare și se uitau timid la părinții care stăteau puțin mai departe. Anastasia zâmbea tuturor, sperând că se va împrieteni cu cineva, dar nimeni nu era dornic să o cunoască și cu atât mai puțin să se împrietenească. Chiar și în clasă, când toți au început să se așeze la bănci, nimeni nu a vrut să stea lângă Anastasia. În cele din urmă, învățătoarea a așezat-o lângă Roma Vasnețov, cu care nimeni nu dorea să stea, pentru că era cel mai mic din clasă. Așa a apărut în viața ei un prieten. Primul, cum s-a dovedit, singurul prieten adevărat. Era mai ușor să te împrietenești împreună împotriva tuturor. Împreună se apărau de batjocuri și ignorau cu mândrie poreclele jignitoare. Anastasia era numită căpcăun sau fata urâtă, iar Roma, cărăbuș sau liliput din cauza înălțimii sale mici. Nu-i nimic, îl încuraja Anastasia pe prietenul ei. Vei crește cu siguranță și vei deveni mare, înalt ca un copac. Dar poate că nu voi crește niciodată. Poate că voi rămâne liliput? A întrebat odată micuțul Roma, speriat. Vei crește. A dat din cap Anastasia cu convingere, apoi a suspinat visător. Când voi fi mare, voi face o operație estetică. De ce? A întrebat Roma, surprins. Pentru a fi frumoasă, desigur, a explicat Anastasia cu dispreț. Ce nu este clar? Ești deja frumoasă, a declarat Roma. Spui asta pentru că suntem prieteni, a spus fetița trist. Dar eu știu că, de fapt, nu este așa. Nu este posibil să trăiești cu urechi așa, cu dinți așa și cu un nas așa. Roma a privit-o atent și a ridicat din umeri. Urechile sunt ca urechile. Nasul este ca nasul. Toată lumea are așa. Lasă-mă. Anastasia s-a supărat puțin. Nu înțelegi nimic despre frumusețea feminină. Apoi, brusc, viața i s-a întors într-o direcție neașteptată. La orele de muzică, fetița a descoperit brusc un talent pentru cântat. Avea o voce melodioasă minunată. Anastasia a devenit imediat preferata învățătoarei de muzică. Aceasta a început să-i ofere constant cele mai importante roluri în cor, să o pună în centru la concertele școlare și la sărbători. Ascultați, au început să se plângă părinții. De ce aveți mereu această fetiță ciudată în prim plan? Ar fi mult mai plăcut să ne uităm la fețe mai frumoase. Fețele voastre frumoase nu au nici auz, nici voce, a răspuns odată învățătoarea, care nu se ferea de cuvinte. Iar această fetiță este un diamant, un talent. Cu ajutorul ei, Anastasia a început să participe la concursuri municipale și să câștige premii. Aveți o fetiță foarte, foarte talentată, le spunea învățătoarea părinților ei. Dacă nu lăsați asta să decurgă de la sine, are un viitor mare. Așa s-a decis să o înscrie pe Anastasia la școala de muzică, la secția de canto și cor. Probabil că nu va deveni cântăreață în viitor. A ridicat din umeri mama, dar dacă îi place și îi aduce bucurie, de ce nu? Au trecut ani. Anastasia a crescut. Diploma și premiile pentru cântat au început să se acumuleze. Numai că, din punct de vedere exterior, nu se schimba. Mai precis, așa-i se părea ei, devenea și mai neîndemânatică și mai urâtă. În plus, i s-au pus și bretele pentru a-i corecta dinții. Dar ea avea deja 16 ani. Își dorea să placă băieților, dorea să prindă admirația în ochii lor. Dar, deocamdată, toată admirația și complimentele mergeau către colegele ei. Cât despre Anastasia, băieții o priveau cu indiferență, fără să o perceapă ca pe o fată. Numai că, prietenul ei devotat Roma era mereu lângă ea. El nu mai era atât de mic ca înainte. După clasa a 8-a, a crescut brusc într-un băiat înalt și simpatic. Aceste metamorfoze au stârnit imediat un interes real din partea colegelor, care înainte nu-i acordau nicio atenție lui Roma. Acum, ele flirtează constant cu el, îi fac cu ochiul, îi aruncă bilețele în rucsac, invitându-le să se plimbe împreună după ore, lăsându-i numere de telefon. Roma zâmbea,
povestind Anastasiei despre asta. Desigur, nu avea de gând să se întâlnească cu niciuna dintre ele. Dar de ce? S-a mirat ea odată. Dacă cineva dintre ele îți place cu adevărat, poți să ieși la o întâlnire. Nu mă supăr, îți promit. Suntem prieteni și îți doresc fericire. Roma a întors privirea și a murmurat cu reluctanță. Nimeni dintre ele nu-mi place. Deloc. Deloc nimeni? A întrebat ea cu neîncredere. El a dat din cap negativ. Deloc. Deloc nimeni. Ești ciudat, a râs Anastasia, dar nu s-a concentrat prea mult pe acest subiect. Ea însă și se uita cu admirație la Alexandru Belețchi din clasa paralelă, dar el, desigur, nu-i acorda nicio atenție. Avea deja destule admiratoare. Alege. Nu vrei. Anastasia avea mari speranțe pentru serata școlară de anul nou, trebuia să cânte de pe scenă o melodie despre fulg de zăpadă, pe care o cânta foarte bine. Clar, strident și emoționant. Și poate că Alexandru se va lăsa purtat de cântul ei și, în sfârșit, o va observa. Poate că o va invita să danseze. Poate că îi va propune să o însoțească acasă după serată. Aceste speranțe dulci și vise îi încălzeau sufletul. Aproape pentru prima dată în viață, Anastasia se îngrijea de cum arată. A cerut părinților pantofi noi și o rochie, complet minunată, splendidă, demnă de o adevărată prințesă. Și mama i-a dat pentru această rochie colierul ei de argint. Și iată, în sfârșit, a sosit ziua mult așteptată. După ce s-a uitat cu atenție în oglindă, Anastasia a decis mai întâi să-și strângă părul în sus, apoi a decis să-l lase desfăcut. Astfel, urechile ei proeminente nu se vedeau atât de mult. Și acești ochelari proști. Anastasia a suspinat cu supărare. A încercat să poarte lentile, dar nu se simțea prea confortabil în ele. A scos ochelarii și a clipit confuză. Lumea din jur a devenit imediat neclară, ca și cum ar privi printr-o fereastră udă. Nu, fără ochelari nu poate face niciun pas liniștit. Anastasia a pus reluctant ochelarii la loc. Mai întâi, elevii au așteptat programul concertului, iar apoi discoteca. Mulți băieți se plictiseau evident în timpul concertului, așteptând dansurile. Dar nu puteau pleca. Profesorii și directoarea supravegheau personal acest lucru. Anastasia stătea în culise, încercând să-și calmeze emoțiile. Câte spectacole a avut deja în viața ei. Și pe scena școlii, și în oraș, în mici palate culturale și în mari săli de concerte. Dar niciodată nu a fost atât de nervoasă ca astăzi. Pentru prima dată în viața ei, se pregătea să cânte nu pentru sine și nu pentru o publică abstractă, ci pentru o persoană concretă din sală. Și acea persoană era Alexandru Belețchi. În cele din urmă, după dansul băieților, a venit rândul ei să cânte. De pe scenă s-a anunțat solemn. Iar acum, Anastasia Agrațeva va interpreta pentru voi o melodie din filmul Vrăjitorii. Anastasia a auzit cum s-au șoptit în apropiere alți participanți la concertul școlar. Ce este asta, Vrăjitorii? Ai văzut? Nu știu. Probabil că este ceva vechi. Tot timpul aceasta Agrațeva alege câte un naftalin pentru spectacole. Anastasia a încercat să nu acorde atenție. Mai precis, a făcut pe ea că nu a auzit acest șoaptă jignitoare. Nu-i pasă ce spun și ce cred despre ea. Cântă pentru Alexandru. Și doar pentru el. Anastasia s-a dat peste cap de data aceasta ca niciodată. A cântat nu doar cu vocea, ci și cu inima, sufletul, sentimentele și emoțiile. Și tot ce își dorea. Cere. Dorește. Anastasia visa acum doar la un singur lucru, ca Belețchi să-i acorde atenție, să audă cum cântă și să se îndrăgostească imediat de ea. Cânta și simțea că melodia îi reușește. Vocea ei curgea ușor, ca un pârâu cristalin, suna ca un clopoțel de argint. Și asta au simțit spectatorii din sală, toate privirile lor erau îndreptate spre scenă. Uimitor, dar când Anastasia cânta, nu se mai simțea o urâtă. Nu mai era rața cea urâtă. În locul ei, pe scenă domnea un superb lebădă albă. Nu erau urechi proeminente, nici nas lung, nici ochelari, nici bretele. Era doar o cântăreață talentată și vocea ei minunată. Când Anastasia a terminat de cântat și a returnat microfonul pe suport, sala a explodat pur și simplu în aplauze. Oamenii au făcut-o să se simtă copăleșită, iar Anastasia a zâmbit recunoscătoare, ținându-și mâinile la inimă.
Interesant. Bătea în tâmplele ei. Oare i-a plăcut lui Alexandru? După concert, în sfârșit, a început mult așteptata discotecă. Anastasia stătea emoționată lângă perete, încercând să-l caute în mulțime pe cel care o interesa atât de mult. Belețchi nu se vedea nicăieri, dar ea nu-și pierdea speranța. În acel moment a început o melodie lentă. Medliac, așa o numeau adolescenții. Ringul de dans s-a rărit imediat. Mulți băieți și fete, rușinați, se îndreptau spre pereți. Dar cineva a rămas să danseze. Și iată că s-au format perechii, legănându-se încet în ritmul melodiei. Anastasia se uita confuză în jur. Speranța din inima ei se stingea treptat. În acel moment, l-a văzut pe Roma, prietenul ei devotat, cum se îndrepta spre ea prin mulțime. Salut, Anastasia, i-a spus el. Hai să dansăm. Anastasia l-a privit surprins. Până acum, Roma nu-i propusese niciodată un astfel de mod de comunicare. I s-a părut chiar ciudat și puțin amuzant să se imagineze dansând cu un vechi prieten. Anastasia a dat din cap și a suspinat. Îmi pare rău, Rom, dar nu am dispoziție. Și în acel moment l-a văzut printre adolescenții pe Alexandru Belețchi. El nu dansa, ci se îndrepta cu încredere pe ringul de dans printre perechile care se mișcau și căuta evident pe cineva cu privirea. Anastasia s-a tensionat și a înghețat, temându-se să respire. Nu se poate. Era imposibil de crezut. Nu putea fi așa. Dar poate că, într-adevăr, el o căuta pe ea. Alexandru se apropia din ce în ce mai mult. Anastasia avea impresia că inima ei va ieși din piept. Când a ajuns la doar câțiva metri de Anastasia, în sfârșit, a văzut-o. Ea s-a făcut roșie și s-a străduit din răsputeri să nu-și abată privirea. Dimpotrivă, cu bărbia ridicată, Anastasia l-a privit cu curaj în ochi. Nu mai erau îndoieli. Alexandru se îndrepta exact spre ea. Oh, Doamne, oare mă va invita la un dans lent? S-a gândit ea panicată. Ceea ce înainte îi se părea cel mai dorit lucru din lume, acum o speria de moarte. Ea nu știa să danseze. Și ce se va întâmpla dacă se va împiedica și îi va călca pe picioare? Salut, a spus Belețchi, ajungând lângă ea. Ești Anastasia? Da, a dat din cap, încercând să nu zâmbească prea mult. Anastasia Grațeva. Exact, Grațeva, și-a amintit el. Ascultă, tu, în general, ai cântat foarte bine. În inima Anastasiei a sărit un fântân de fericire strălucitoare. Mulțumesc. A dat din cap din nou cu demnitate, încercând să nu țipe de bucurie. Mă va invita. Acum mă va invita. Bătea în tâmplele ei. Mi-a plăcut cu adevărat, a adăugat el, privind-o cu curiozitate. Și melodia a fost atât de drăguță. Anastasia a dat din cap din nou, de parcă ar fi fost un păpușă chineză. Da, drăguță. El părea că ezită și nu o invita să danseze. Se rușina. Sau era frică că ea va refuza. Sau poate că îl deranja Roma, care stătea lângă ea. Anastasia s-a supărat pentru prima dată în viața ei pe cel mai bun prieten. Se plimbă aici ca un bodyguard. Îi sperie pe toți băieții. În acel moment, un băiat din clasa paralelă a venit spre ei. Anastasia a uitat cum îl cheamă. Alexandru, salut! A bătut ușor pe umărul lui. Credeam că ești pe ringul de dans. De ce nu dansezi? Anastasia a înghețat. Acum el o va invita. Chiar acum. Dar, în loc de asta, s-a întâmplat ceva teribil. Alexandru s-a uitat din nou la Anastasia, s-a întors indiferent și s-a uitat la colegul său. Lasă-mă, a spus el cu lehamite. Nu am chef. Și cu cine să dansez? Nu mai este nicio fată normală. Toate sunt ciudate. Și, fără să-i mai acorde Anastasiei nicio atenție, Belețchi a plecat împreună cu prietenul său, fără să se ia la revedere. Pe obrașii Anastasiei a venit imediat sângele. Nu s-a simțit niciodată atât de umilită în viața ei. Cum a spus el, nu mai este nicio fată normală, toate sunt ciudate. Adică ea este nenormală, ciudată, nu merită să fie invitată la dans. Anastasia simțea cum o ustură nasul. Ce mai rămânea acum? Să plângă în văzul tuturor. Totuși, cui îi pasă? Nimănui. Nimeni nu-i pasă de ea. Cu excepția poate de Roma,
care stătea în continuare lângă ea și o privea cu o privire plină de compasiune, ca și cum înțelegea totul. Această compasiune a făcut-o pe Anastasia să se simtă brusc furioasă. Poate, totuși, să dansăm, Anastasia? A propus Roma cu neîncredere. De ce? A întrebat ea nervos, încercând să-și stăpânească lacrimile. Din milă. Nu trebuie să mă compătimești. Nu îndrăzni. Roma și-a rotuneit ochii cu uimire. De ce din milă? Eu, de fapt, vreau să dansez cu tine. De ce? A strigat Anastasia aproape în disperare. De ce vrei să dansezi cu mine? Nu vezi că nu a mai rămas nicio fată normală? Vrei să dansezi cu o fată ciudată, jalnică, care nu-i folosește nimănui. Fața lui Roma s-a făcut serioasă. Nu te-am considerat niciodată ciudată. Anastasia a suspinat. Nu trebuie să mă consolez. Nu mai sunt o fetiță proastă. Înțeleg totul foarte bine. Fetele ca mine nu le plac băieților. Mai mult, fetele ca mine provoacă râsul celor din jur. Asta dacă cei din jur sunt idioți, a spus Roma brusc. Tu nu știi cât valorezi. Ești o adevărată frumusețe. Aici, Anastasia nu a mai rezistat și a început să plângă. Frumusețe, destul cu batjocura. Nu credeam că ești atât de crud. Roma a fost complet derutat și, făcând un pas nesigur spre ea, a îmbrățișat-o stângaci și a apăsat capul la piept. Anastasia, dar oare eu mă batjocoresc? Îți spun doar adevărul. Chiar cred că tu, dar nu a apucat să termine. Au fost înconjurați de colegii de clasă interesați de această scenă. Wow! A spus cineva. Ce se întâmplă aici? Ce dragoste ciudată! Nu cumva Vasnețov a început să aibă sentimente pentru Grăcețeva? Cine s-ar fi gândit? Uite, se îmbrățișează în fața tuturor și nici măcar nu le este rușine. O altă voce din mulțime a intervenit. Poate că vi-ar plăcea să cântați o melodie despre mire și mireasă. Ei, ce gust ai, Roma, a spus Olia Borodina, cea mai frumoasă fată din clasa lor. Nu putea să aleagă pe cineva mai decent. Dar Grăcețeva nu mai avea puterea să suporte aceste batjocuri. Cu un suspin convulsiv, Anastasia s-a smuls din îmbrățișările lui Roma, l-a împins și a fugit din sală. De atunci, a renunțat la discotecile școlare și nu a mai rămas niciodată la dans. După acel incident, ea și Roma s-au distanțat cumva unul de celălalt. Nu s-au certat, dar oricum, fiind aproape, simțea o ciudată confuzie și jenă și nu le mai era la fel de ușor împreună ca înainte. Singura evadare din viața Anastasiei a rămas cântatul. S-a dedicat complet vocii, concursurilor, concertelor și spectacolelor. După școală, plănuia să se înscrie la Gnesinca pentru a-și continua educația muzicală. Mama și bunica, desigur, suspinau în tăcere din cauza asta. Cântatul este, desigur, frumos, Anastasia, îi spuneau ele. Dar doar ca hobby. Să faci din asta vocația ta. Dar cine vei deveni în viitor? Învățătoare de muzică la școală? Una dintre solistele corului, al cărei glas nici nu va fi deosebit printre celelalte. Adică, gândul că voi avea o carieră vocală solo de succes, nici măcar nu-l luați în considerare. A precizat Anastasia cu ironie. Mulțumesc că aveți atât de multă încredere în mine. Mama și bunica s-au privit neputincioase. Noi credem în tine. Desigur, credem, a spus bunica. Dar înțelege-ne corect. Pentru o carieră solo, ai, să spunem, o înfățișare neobișnuită. Anastasia a râs nervos. Mulțumesc pentru sinceritate, bunico. Ai fi putut să spui direct că nu arăt bine, nu? În discuția care a început, tatăl a intervenit decisiv. Ei bine, destul, a spus el supărat. Nu mai tăiați aripile fetițelor. Cântatul este bucuria ei, fericirea ei, sensul vieții ei. Ar fi fost destul de crud să iei chiar și asta, trimițând-o să studieze pentru a deveni un economist plictisitor. Aceasta este viața ei, viitorul ei. Ea trebuie să decidă. Mulțumesc, tati, a șoptit Anastasia recunoscătoare. Mai mult, întrebarea despre viitorul ei nu a mai fost ridicată în familie. Rudele au acceptat alegerea ei ca pe un lucru faieresc. Timpul a trecut neobservat. Balul de absolvire s-a încheiat,
iar acum foștii elevi stăteau la pragul unei noi, fascinante, vieți adulte. Roma a încercat de câteva ori să vorbească cu Anastasia în timpul balului de absolvire, dar ea a evitat cu abil această discuție. Nu dorea nimic, nici amintiri despre rușinea ei, nici milă. Voi uita anii de școală ca pe un coșmar, se gândea Anastasia. Singura persoană de care îi va fi dor cu adevărat este Maria Ivanovna, profesoara de muzică, care i-a deschis ușa în lumea muzicală. Maria Ivanovna era foarte mândră de succesele elevei sale. Și, deși nu mai erau ore de muzică în clasele superioare, ele au păstrat o relație prietenească. Fata a venit de mai multe ori la ea în clasă în pauză pentru a împărtăși ultimele noutăți și pur și simplu pentru a povesti. Te așteaptă un mare viitor muzical, fetița mea, a spus profesoara cu convingere. Eu cred în tine. Și, după cum s-a dovedit, nu s-a înșelat. Studiile la Conservatorul Gnesin au fost dificile, dar pline de viață și interesante. Anastasia s-a dedicat complet noii sale vieți, noii lumii. A încercat să nu-și amintească de trecut. Nici de batjocurile din grădiniță și școală, nici de Alexandru Belețchi, nici măcar de Roma, nici ea nu știa de ce evita vechiul ei prieten, pentru că el nu i-a făcut nimic rău. Dar, probabil, el se asocia cu ceea ce dorea să uite cât mai repede. Roma, în primele luni după absolvire, a încercat încă să o sune, a venit în curtea ei, dar Anastasia s-a comportat rece și distant. În cele din urmă, probabil că băiatul a realizat că ea nu mai dorea să continue prietenia lor și a dispărut. Uneori, desigur, Anastasia îi ducea dorul timpului lor lipsit de gris, cum alergau la cinema și în parc de distracții, cum cumpărau o înghețată pentru amândoi, cum stăteau pe marginea fântânii, cu picioarele goale în apa rece. Dar Anastasia își alunga aceste amintiri. Nu avea nevoie de niciun sentiment și emoție, de nicio atașare, nici de prietenie, nici de dragoste. Nimic nu o mai interesa, doar muzica, doar cariera. Desigur, nu toți în conservatori erau ca ea. Fetele și tinerii se îndrăgosteau pasional, alergau la întâlniri, chiuleau de la cursuri, se despărțeau, se certau, plângeau și se îndrăgosteau din nou. Pasionele erau în plină desfășurare în jurul Anastasiei, dar ea părea că nu observă nimic. Nu avea timp pentru aceste prostii. Bine măcar că nimeni nu o numea și nu o bătea joc, ca în școală. Și pentru asta îi era recunoscătoare. Totuși, talentul este o mare binecuvântare. El protejează omul în felul său. Și curând, faima a început să se răspândească în toată școala. Fata cu vocea ca un clopoțel de argint. Așa spuneau profesorii, iar studenții de la secția de canto doar suspinau cu invidie și admirație. Dar nu vrei să încerci să participi la un show de televiziune? A întrebat-o odată colega ei Vera, de exemplu. La vocea te vei face celebră imediat, sunt sigură. Anastasia a râs trist. Și-ți imaginezi, șocul mentorilor, când se vor întoarce spre mine și îmi vor vedea fața. Nu, mulțumesc. Vera a privit-o cu un os critic. Părerea mea este că, Grăcețeva, te subestimez. Schimbă-ți ochelarii vechi și urâți cu lentile de contact, fă-ți o coafură modernă și vopsește-ți părul. Și ți se vor da jos și bretelele, ai spus-o tu însăți. Nu te va recunoaște nimeni. Ei bine, da, a dat din cap Anastasia cu ironie. Mereu pot fi recunoscută după urechile mari și nas. Nu ai dreptate, a clătinat din cap Vera. Dacă vrei, vină odată la mine, te voi machia. Vei vedea cum va ieși. Poate îți va plăcea. Nu, a spus Anastasia cu hotărâre. Nu vreau. Nu trebuie. Mulțumesc. Vera i-a aruncat o privire dezaprobatoare. Se pare că pur și simplu te temi să-ți trezești feminitatea, te temi să te simți atrăgătoare. Mă tem. După o pauză, a recunoscut Anastasia deschis. Mă tem că această feminitate trezită nu va fi de folos nimănui. E prea dureros. Înțelegi? Să știi că nu ești necesară și nu ești interesantă. Nu vreau să mai trăiesc așa. Niciodată. Asta nu este pentru mine. Vera a fost doar dezamăgită. A suspinat. Am vrut sincer să ajut. Dar, oricum, cum vrei. Anii de studenție s-au încheiat. Înainte de a obține diploma, absolvenții conservatorului au organizat un concert muzical grandios. Cineva a cântat la instrumente muzicale. Anastasia, desigur, a fost vedeta serii.
Aplaudările pentru ea au fost cele mai puternice, iar florile au fost cele mai multe. Profesorii o numeau mândria acestei promoții și a întregului conservator. Dar cel mai incredibil s-a întâmplat mai târziu, când Anastasia, strângând la piept buchete de flori, se îndrepta spre ieșire. Un gentleman în vârstă i-a blocat calea. Semăna cu un străin, era zvelt, cu părul creț, cu ochi negri și foarte agitat, ca un băiat, în ciuda vârstei. La prima vedere, părea că are cel puțin 60 de ani. "Bună seara, domnișoară," a spus el, sărutându-i cu pasiune mâna. Anastasia, din confuzie, aproape că a lăsat toate florile să-i cadă. "Bună seara," a murmurat ea stângaci, strângând buchetele cu o mână, în timp ce cealaltă mână a străinului continua să o țină în palmele sale. "Permiteți-mi să mă prezint. Mă numesc Andrea De Luca, munca mea este să caut talente noi în lume. Vocea dumneavoastră este incredibilă, bellissimo, minunată, uimitoare, briliantemente." El a început să-i facă complimente în rusă, amestecându-le cu cuvinte italiene. Și capul Anastasiei a început să-i se învârtească. "Sunteți italian?" a întrebat ea neîncrezătoare. "Si," a dat din cap el. "Si, desigur, italian. Italiano," a adăugat el, pentru a-i fi mai clar. "Dar vorbești atât de frumos rusă, pentru că mulți dintre clienții mei sunt cântăreți din Rusia." "Clienții dumneavoastră?" a întrebat Anastasia, neînțelegând. "Oh, văd că domnișoara este confuză și obosită să țină acest buchet uriaș de flori. Haideți să bem o ceașcă de cafea undeva în apropiere și vă voi povesti despre munca mea." "Dar de ce?" a întrebat Anastasia, strângând mai bine florile, ca și cum acestea ar fi fost un scut de apărare. "Am o ofertă pentru dumneavoastră, de care pur și simplu nu veți putea refuza." "Imposibile," a adăugat el pentru a fi mai convingător, dând din cap cu părul său zburlit. Și Anastasia, spre surprinderea ei, a fost de acord. Oferta pe care i-a făcut-o Andrea s-a dovedit a fi cu adevărat uimitoare. El i-a spus că călătorește prin lume căutând tineri muzicieni și cântăreți talentați pentru a le ofere apoi locuri de muncă în Italia. Și ce locuri de muncă! Adevărate locuri de muncă de vis. S-a dovedit că mulți dintre clienții lui Andrea acum cântau în cele mai bune teatre de operă din lume, La Scala, La Fenice, San Carlo. Anastasia pur și simplu i s-a învârtit capul de asemenea perspective. A cânta pe scena La Scala, așa ceva nu putea să-și imagineze nici măcar în cele mai îndrăznețe vise. Dar, totuși, îi era frică să aibă încredere într-un străin pe care nu-l cunoștea bine. "Ce trebuie să fac pentru asta?" a întrebat ea cu precauție. "Pur și simplu semnați un contract cu domnul, iar eu vă voi duce în Italia pentru audiție. Desigur, eu voi plăti toate cheltuielile pentru cazare, viză și bilete de avion. Nu vă faceți griji, iar acolo, dacă le veți plăcea celor din conducerea teatrului, iar eu sunt sigur că le veți plăcea, ei vor încheia un contract oficial cu dumneavoastră." "Și care este interesul dumneavoastră în asta?" a întrebat Anastasia. "Voi prin comision de la teatru pentru că le-am adus un astfel de diamant," a zâmbit Andrea. Ce să zici, totul părea corect. El acționa ca agent, care o prezenta pe viitoarea stea angajatorilor săi potențiali. "Trebuie să mă gândesc, să mă consult cu rudele," a răspuns, în sfârșit, Anastasia, deși o apuca dorința să strige. "Da, da, sunt de acord. Dă-mi contractul tău și îl voi semna imediat." Desigur, desigur, domnișoară, gândiți-vă. În orice caz, nu pierdeți nimic." Exact așa a spus Anastasia seara acasă. "În orice caz, nu pierd nimic. Chiar dacă nu va funcționa, voi merge în Italia pe banii altcuiva. Ce e rău în asta? Dar ce dacă este vreun escroc?" A clătinat din cap mama. "Ce dacă vrea să te înșele? Sau, Doamne ferește, se dovedește a fi vreun pervers? Sau un maniac?" Iar sensul, probabil, a ridicat din numere Anastasia. Să cheltui o grămadă de bani pe viză, bilete, pentru ce atâtea complicații, chiar dacă este un maniac? Am râs. Se poate ocupa de mine chiar aici, pe loc. Mama a oftat. "Oh, ce vorbești? Să-ți fie rușine. În orice caz, trebuie să citim cu atenție contractul." A intervenit tatăl. "Dar, în general, mi se pare că este o șansă incredibilă."
Un astfel de șansă nu trebuie ratată. Se spune că italienii sunt foarte pasionali, naturi romantice. A spus bunica. Cine știe, poate că fata noastră își va găsi acolo un soț. Anastasia a dat din ochi. Ei bine, bunico, fiecare cu ale lui. Nu am nevoie de soț, mă gândesc doar la muncă. A trecut cu brio audiția și a fost acceptat într-unul dintre cele mai bune teatre de operă din lume. Era ca un vis, ca o poveste, ca o fantezie devenită realitate. În primele momente, Anastasia nici nu putea să creadă că asta se întâmplă cu ea. Putea să se oprească brusc pe stradă și să râdă fericit. Probabil că din exterior părea nebună, dar, oricum, italienii erau și ei oameni destul de expresivi. Aici era greu să surprinzi pe cineva cu manifestarea emoțiilor sincere. Îi plăcea enorm să lucreze în teatru. Deși, la început, Anastasia aproape că nu înțelegea italiană, iar colegii ei vorbeau prost engleza și, cu atât mai puțin, rusa, comunicau prin gesturi. Cel mai important era că, atunci când venea vorba de muzică, se înțelegeau cu un singur schimb de priviri. Vocea ei extraordinară era apreciată pe bună dreptate atât de conducere, cât și de colegi și, desigur, de spectatori. Își va aminti toată viața debutul ei pe această celebră scenă de operă, când a cântat aria Carmen. Publicul a îmbătat-o în dragoste, flori și aplauze. Anastasia a devenit o celebritate, o adevărată stea. Au început să o invite la interviuri pentru diverse reviste glossy și canale de televiziune. A învățat să se exprime în italiană conversațională, s-a îndrăgostit de bucătăria italiană, s-a obișnuit cu clima, a iubit populația locală pentru natura lor ușoară și veselă. Banii curgeau spre ea ca un râu, câștiga mult mai mult decât reușea să cheltuie. Anastasia și-a închiriat o locuință luxoasă aproape de teatru și-a cumpărat o mașină, a călătorit prin Italia și prin toată Europa. În general, nu era viață, ci vis. Numai că, în continuare, nu reușea să-și rezolve viața personală. Și, deși Anastasia își promisese de mult că nu se va îndrăgosti niciodată, totuși, uneori inima ei începea să simtă o tristețe. Ce nu este în regulă cu mine? Se gândea ea adesea. Nu sunt atât de urâtă, doar nu sunt foarte standard. De ce toți au perechi, iar eu nu atrag atenția nimănui? Nici în Rusia, nici aici, în Italia. Totuși, în Italia, tinerii atrăgători și strălucitori își manifestau interesul față de ea. Anastasia, din cauza neexperienței sale, la început lua semnele de atenție ale acestor bărbați frumoși ca pe o realitate, dar apoi a descoperit că toți erau clasici profesioniști. Ei își exprimau deschis condițiile și tarifele. Anastasia trebuia să-i întrețină și să-i răsfețe, să-i ducă la restaurante și să-i plimbe în călătorii, să le cumpere cadouri scumpe, haine la modă, iar ei, în schimb, îi asigurau o viață intimă regulată și un statut de neînsurat în ochii celor din jur și, de asemenea, invidia altor femei. Când Anastasia a auzit asta pentru prima dată, a rămas fără cuvinte de indignare. Cum îndrăznesc să-i propună asemenea mizerii? S-a dovedit că aici era un lucru obișnuit. Fiecare câștiga pentru a trăi cum putea, iar rudele ei aruncau și ele ulei pe foc. Lucrând în operă italiană, Anastasia nu putea să fie adesea acasă, dar vorbea regulat cu familia prin video. Și dacă tatăl și mama se mai stăpâneau cumva, bunica o bombarda literalmente cu întrebări indiscrete, sfaturi nepoliticoase și urări. Ei, cum e pe front? Nu ți-ai găsit pe nimeni. De ce așa? Nu cumva niciun italian nu s-a arătat interesat de tine. Dar tu, probabil, nu lași pe nimeni să se apropie. Oh, Anastasia, dacă rămâi fată bătrână, vei ști. La ce te gândești? De fapt, acum toate gândurile tale ar trebui să fie despre familie. Despre copii. Ceasul ticăie. Ce carieră! Cariera nu va fugi nicăieri. Dar va fi deja prea târziu să naști. Odată, după ce a ascultat din nou sfaturile bunicii, Anastasia nu a mai rezistat și a explodat. Ei bine, dacă rămân fată bătrână. Ce? Parcă oamenii singuri nu sunt oameni deloc. Îmi voi lua o pisică, dacă va fi foarte trist. Nu voi dispărea. Oamenii nu pot trăi singuri, a spus bunica cu un ton de învățătură. Cine îți va aduce un pahar cu apă la bătrânețe? Îmi voi angaja o menajeră. A răspuns Anastasia cu amărăciune și a întrerupt apelul. Înțelegea că bunica se îngrijea de ea în felul ei, dar părea atât de insistent și brutal,
încât după astfel de conversații, Anastasia avea o stare proastă toată ziua. Apoi, a întâlnit un băiat pe nume Nikita. Acea zi a rămas în memoria Anastasiei pentru totdeauna. După o altă operă, în care a interpretat rolul principal, fata s-a dus în cabină și-a dat jos machiajul, a făcut un duș și s-a schimbat. Avea în față 2 zile libere și plănuia să le petreacă pe țărmul mării în Portofino. Era unul dintre cele mai frumoase și pitorești locuri din Italia. Trebuia să se întoarcă acasă, să-și ia geanta de voiaj și să plece spre aeroport. Nici ea nu a înțeles cum s-a întâmplat. Deodată, dintr-o dată, a apărut o persoană pe drum. Anastasia a apăsat brusc pe frână, dar tot a întârziat. A auzit un zgomot surd de impact asupra capotei, iar apoi un zgomot de corp căzând pe drum. "Doamne!" a murmurat Anastasia. Nu, nu, asta nu se poate întâmpla. Tocmai a lovit o persoană. Era imposibil de crezut. În jurul mașinii a început să se adune o mulțime. Italienii expresivi își ridicau ochii, își ridicau mâinile spre cer, își apăsau palmele la inimă, clătinau din cap, făceau TSS cu limba, strigând ceva, arătând spre Anastasia cu degetul. Îi era foarte frică să iasă afară. Se temea că mulțimea o va sfâșia. Totuși, trebuia să se strângă și să iasă. Deschizând ușa, a ieșit din mașină și, temându-se să se uite în direcția corpului, a ridicat avertizor mâna și a spus cu voce tare în italiană: "Vă rog, liniștiți-vă. Voi chema acum poliția și ambulanța." Ce surpriză a fost pentru ea când corpul s-a mișcat și a spus cu o voce surdă în amestec de italiană ruptă și rusă: "Nu chemați poliția. Sunt bine, totul e în regulă." Ah! Anastasia s-a plecat peste rănit, neputând să-și stăpânească un oftat de ușurare. "E viu. Cel puțin e viu. Nu sunt o criminală. Vă voi duce la doctor." A murmurat ea. "Îmi pare rău. Te rog, nu știu cum s-a putut întâmpla asta. Pur și simplu nu te-am văzut. Doamne, ce fericire că ești în viață. Nu-ți face griji. Voi acoperi toate cheltuielile medicale." "Wow!" s-a mirat rănitul, ridicându-și ochii surprinși spre ea. "Vorbești rusă?" Anastasia s-a uitat în ochii lui și a înțeles că s-a terminat. La doar 30 de minute mai târziu, stăteau amândoi la o masă în restaurantul ei preferat și vorbeau cu entuziasm, de parcă se cunoșteau de 100 de ani. Bărbatul, mai bine zis tânărul, se numea Nikita, venise în Italia ca turist și era deosebit de frumos, ca un zeu din mitologia romană. Părul lui ondulat, buzele senzuale, profilul perfect, ochii de un albastru deschis. La un moment dat, Anastasia s-a prins că nu-l ascultă pe el, ci doar se uita cum îi mișcă buzele. Era un spectacol fascinant. O admira deschis. În cele din urmă, Nikita s-a prins, probabil observând că gândurile ei zburau departe de subiectul conversației. "Îmi pare rău. Te-am plictisit. Nu te interesează." "Foarte interesant," a dat din cap ea. A uitat complet de timp, de faptul că întârziase la aeroport, nu mai avea nevoie de nicio escapadă în Portofino, doar să continue să stea în fața ei și să vorbească cu ea. Dar tot ce e bun se termină mai devreme sau mai târziu. Nikita s-a uitat la ceas și s-a panicat. "Na, am vorbit prea mult. Îmi pare rău." "Nimic grav," a spus Anastasia cu un oftat, înțelegând că povestea se termină, iar seara magică se apropie de sfârșit. Ospătarul a adus nota de plată, iar Nikita a insistat că va plăti pentru amândoi. După o serie de scroci obraznici care credeau că Anastasia ar trebui să plătească pentru toate plăcerile lor, asta a fost deosebit de plăcut. Totuși, Nikita nu știa că ea era bogată. El nu o recunoscuse, nu era interesat de operă și nu o recunoștea pe fata celebră. Au ieșit împreună din restaurant și s-au oprit unul în fața celuilalt, ezitând. Acum, probabil, ar fi trebuit să se despartă și să meargă fiecare în direcții diferite. Anastasia se simțea deja tristă gândindu-se la asta, dar Nikita a întrebat brusc: "Vii acasă?" "Nu prea. De ce?" a răspuns ea. "Pur și simplu, plec acasă mâine seară și mi-ar plăcea să mă mai văd cu tine." Inima ei a sărit de bucurie. "Să ne vedem?" a întrebat Anastasia. Nikita a dat din cap. "Da, mi-a plăcut foarte mult să stau cu tine. Aș vrea să discutăm despre multe. Dă-mi numărul tău de telefon." Adunându-și curajul, a cerut Anastasia. "Când voi fi în Rusia, te voi suna."
Așa a început romanul lor. Un roman în care era imposibil să crezi. Dacă cineva i-ar fi spus Anastasiei cu o lună în urmă că se va îndrăgosti de un bărbat atât de frumos, nu ar fi crezut niciodată. Dar, cu toate acestea, faptele erau fapte. Nikita s-a îndrăgostit de ea, fără să știe că ea era bogată și celebră. Era interesat de ea însăși, nu de banii și faima ei. La doar o lună după îngrijirile delicate și romantice, el i-a cerut mâna. Anastasia nu a ezitat nicio secundă. Când contractul ei cu teatrul italian a expirat, nu l-a mai prelungit. Acum se pregătea să-și construiască viața acasă alături de soțul ei iubit. Fără muncă, ea în orice caz nu ar fi rămas. Orice teatru de operă ar fi primit cu bucurie o astfel de stea. Anastasia l-a prezentat pe logodnicul ei părinților și bunicii. Mama și tata s-au comportat cu puțină reticență față de viitorul ginere. Li s-a părut ciudat, așa brusc aprinsă, pasiunea. Asta părea puțin suspect. Înțelege-mă corect, fiică, a spus mai târziu mama, rușinată. Nikita este un tânăr atât de strălucitor și frumos, iar eu sunt o urăciune, nu? A întrerupt-o brusc Anastasia. Tu voiai să-mi spui asta? Mama s-a simțit stânjenită. Nu, desigur, ce spui? Pur și simplu, totul pare puțin ciudat. Îți mulțumesc, mamă, că ai atâta încredere în mine, a spus Anastasia cu un sentiment profund. Nu-ți permiți nici măcar să te gândești că cineva ar putea să se îndrăgostească sincer de fiica ta. Dar bunica era mulțumită. În sfârșit, visele ei cele mai dragi începeau să se îndeplinească. Nepoata și-a găsit un logodnic frumos, data nunții era deja stabilită, iar apoi, cine știe, poate că o va bucura și cu strănepoți. Cu 2 luni înainte de nuntă, Anastasia a auzit din întâmplare o conversație a lui Nikita la telefon. Ea se pregătea să plece în afaceri, dar a uitat geanta și s-a întors acasă după ea. Stând în ușă, a auzit vocea lui Nikita. Vorbea cu cineva. Vocea logodnicului era aspră și iritată, atât de diferită de tonul său obișnuit, bâlând și afectuos. Da, spunea Nikita, am nevoie urgent. Nunta nu este departe. Înțelegi, nu voi rezista mult cu o astfel de soție. S-a oprit și a ascultat mai atent. Inima îi bătea ca o nebună. Desigur, pentru a avea un rezultat letal instantaneu, fără șanse de salvare. Și ca acest venin să nu poată fi descoperit în organism. Tu ai spus că ai un astfel de venin, care ar părea, din exterior, ca un atac de cord și așa mai departe. Niciun patolog nu va observa. Anastasia s-a lipit de perete și a început să tremure. Ce a spus Nikita mai devreme? Venin? Rezultat letal? Atac de cord? Desigur, voi plăti cât îmi ceri, continua logodnicul ei. Nu vor fi probleme cu banii. Când soția mea va da colțul, voi deveni un adevărat bogat. Va da colțul? Anastasia refuza să creadă propriilor urechi. Vorbește despre ea? Dar de ce? Pentru ce? Da, și nu spune, continua Nikita. Sunt sătul să mă prefac că sunt îndrăgostit de ea. De fiecare dată fac un efort să o sărut, iar eu mă uit la ea și mă gândesc, Doamne, cât mai repede să plece, și atunci toți banii ei vor fi ai mei. Anastasia s-a simțit rău de repulsie. Așadar, toată dragostea lui Nikita era o minciună? O minciună obraznică, cinică, josnică. Totul a fost pus la cale doar pentru a se căsători cu ea și apoi a o trimite în lumea cealaltă pentru a-i lua toate averile? Ce josnicie! Ce om mizerabil! Cum a putut să-i acorde încredere? Și mama și tata au avut dreptate, iar ea a fost o prostie pentru că a crezut în dragostea lui. Lacrimile amare au început să-i curgă pe obraz, iar Anastasia, acoperindu-și gura cu palma pentru a nu plânge tare, a ieșit pe ușă. Încă nu știa ce va face cu informațiile descoperite, dar un lucru era sigur. Nu trebuia să permită ca Nikita să o descopere. El trebuie să creadă că ea nu știe nimic, că îi crede și că se află într-o fericire ignorantă. Nikita a urât bogații de când era copil, pe cei care aveau totul, iar el nu avea nimic. A crescut într-un orfelinat, dar a știut întotdeauna că l-așteaptă un viitor grandios. Nu intenționa să-și petreacă întreaga viață ca un plancton de birou într-o firmă. Nikita știa că este destinat unui scop mai mare. Nu știa cine sunt părinții lui, dar de la ei a moștenit o înfățișare strălucitoare și atrăgătoare. Femeile,
Atât cele de vârsta lui, cât și cele mai în vârstă, întotdeauna îi acordau atenție. Nikita știa că trebuie să-și găsească o soție bogată, iar apoi, când aceasta va pleca în lumea cealaltă, să se bucure de averea ei pe drept. Era chiar dispus să se căsătorească cu o bătrână. Dar milionarele, dintr-un motiv oarecare, nu se grăbeau să-i propună o căsătorie legală. Da, multe dintre ele erau încântate de ideea de a avea un tânăr iubit frumos, dar nimeni dintre ele nu își făcea planuri serioase în legătură cu el. Era tratat ca un gigolo, iar asta le enerva teribil. Apoi, Nikita a citit într-o revistă un articol despre cântăreața de operă Anastasia Grațova. Intuiția i-a spus, asta e, ce trebuie. Să o seducă pe această naivă nu a fost o mare provocare, deoarece ea era naivă și încrezătoare. A trebuit să cheltuie bani pe un bilet pentru Italia, apoi să vină la teatrul unde lucra ea, să aștepte să iasă și să se arunce neobservat sub roțile mașinii ei. Planul a funcționat perfect. Această prostie a crezut că l-a lovit, s-a panicat, a început să suspine și a propus să-l ducă la doctor. Și el a început să-și folosească tot farmecul. Și iată-i deja la cină, doar ei doi, într-un restaurant. Nikita a realizat imediat că ea s-a topit doar la vederea lui. Să o seducă a fost o joacă de copii. A jucat cu atenție rolul îndrăgostitului, a făcut curte frumos, a spus complimente, a oferit cadouri, astfel încât să nu bănuiască nimic, deocamdată cheltuind banii lui. Anastasia s-a convins complet că el este o persoană altruistă și sinceră, care nu este interesată de averea ei, ci a iubit-o pentru sufletul și inima ei. Poți muri de râs. Ce naivă! Se vedea în oglindă. Cine ar putea să o iubească pur și simplu, mai ales un bărbat atât de frumos ca el? Nikita a accelerat evenimentele cât a putut. Și totuși, îi se părea că lucrurile decurg prea încet. Înregistrarea solemnă a căsătoriei lor a fost programată abia peste 3 luni. Ar fi putut să se descurce și cu o simplă căsătorie civilă, fără invitați și martori. Dar asta ar fi fost mult mai rapid. Dar Anastasia s-a împotrivit. Voia totul pe bune. Rochie albă cu voal, limuzină, porumbei, șampanie, invitați. Să o ia dracul. Un farmacist cunoscut i-a promis că îi va aduce un medicament de încredere. Un venin care era practic imposibil de descoperit în organismul unei persoane decedate. Din exterior, totul ar fi trebuit să pară că a avut loc un atac de cord. Nikita se pregătea să folosească acest venin la scurt timp după nuntă. Se pregătea să joace în public rolul văduvului îndurerat, să plângă și să povestească în toate interviurile cum ei, cu Anastasia, s-au iubit și cum i-a părăsit această lume prea devreme. Apoi, deodată, Anastasia s-a schimbat brusc, a devenit gânditoare și tăcută, a început să evite întâlnirile. La toate întrebările lui îngrijorate răspundea că este o neliniște naturală a tuturor miresei înainte de nuntă. Apoi, deodată, s-a pregătit și a plecat în Italia. Am câteva treburi de rezolvat la teatru, a explicat ea. Le voi rezolva pe toate și mă voi întoarce. Nu te plictisi fără mine. Doar 3 luni. Nu te îngrijora, Nikita, voi reuși să mă pregătesc până la nunta noastră. El, desigur, nu se gândea să se plictisească. Dimpotrivă, acest timp înainte de nuntă a fost pentru el o pauză. Nu mai trebuia să se prefacă că este îndrăgostit nebunește, putea să se relaxeze și să se bucure puțin de plăcerile sale. Cu câteva săptămâni în urmă, a cunoscut într-un club de noapte o fată uimitoare. Ea s-a apropiat de el, cerându-i să o invite la un cocktail. Nikita, când a văzut-o, s-a îndrăgostit pe loc. Talie subțire, sâni mari, șolduri voluptoase, o cascadă de păr de mătase aurie, buze cărnoase roșii, ochi migdalați expresivi, un nas bine conturat. Era o adevărată zeiță, nu o fată. Alice, s-a prezentat ea. Și lui Nikita i s-a părut că ea nu vorbește, ci cântă. Avea o voce atât de hipnotizantă. S-a îndrăgostit. S-a îndrăgostit ca un școlar. Desigur, nu putea să nu observe că Alice avea nevoie de el doar pentru bani. Ea cerea fără rușine cadouri, bijuterii, haine de marcă, genți de designer, cererea de a o duce în cluburi și restaurante scumpe. Iar Nikita îi îndeplinea capriciile, cheltuind ultimii bani, sperând la un câștig mare. De ce nu te căsătorești cu mine? Se fălea ea cu buzele. Mă voi căsători. Mă voi căsători cu siguranță, a promis el.
Numai că nu acum, mai târziu. Mai întâi trebuie să rezolv alte probleme. Știu eu problemele tale, a spus odată Alice, supărată. Te pregătești să te căsătorești cu urăciunea ta. Nu va dura mult, a jurat Nikita. Așa trebuie. Vei înțelege mai târziu. Așteaptă puțin. Cel mai important este să nu te întâlnești cu Anastasia. Nu trebuie să te recunoască. Dacă mă asculți, atunci foarte curând vom fi fericiți împreună. Dar pe Anastasia unde o pui? A întrebat ea neîncrezătoare. Nu contează, sunt problemele mele. Doar crede-mă. Și acum, când totul era aproape gata, a venit ziua nunții. Anastasia a sunat cu o zi înainte și a spus că va veni direct la oficiul stării civile, că totul este în regulă. Și deodată, ceva a mers prost. Nikita s-a săturat să sune la telefonul neîntrebat al logodnicei sale. Ar fi trebuit să fie invitați în curând în sala de înregistrare. Deodată, Nikita i s-a părut că a zărit fața lui Alice în mulțime. Nu se poate. De unde a apărut aici? Furios, a prins-o pe fată de mână și a tras-o într-o parte, șoptind cu răutate. Ce faci aici? De ce ai venit? Ne-am înțeles despre toate. Alice a zâmbit. Dar nu-ți dai seama, dragule. Despre ce ar trebui să-mi dau seama? Nu poți spune direct. La ce sunt aceste secrete și jocuri de spionaj? Acum. Fata a tușit și a început să vorbească tare, atrăgând atenția asupra ei. A fost un tânăr frumos, dar sărăcuț, Nikita. Îi dorește foarte mult să aibă mulți bani, dar nu dorea să muncească, așa că a căutat o modalitate mai ușoară și plăcută de a obține bani, de exemplu, prin patul femeilor bogate. Ce vorbești? A murmurat el printre dinți strânși, apucând-o de mână. Taci! Alice a smuls calm mâna ei. Păstrează-ți calmul, dragule. A ciriit ea și a continuat. Și într-o zi, Nikita a întâlnit-o pe Anastasia. O fată bogată, naivă și urâtă. S-a dovedit a fi o pradă ușoară. A fost suficient să simuleze o întâlnire accidentală cu mașina, iar fata s-a îndrăgostit de tânărul nefericit. Nikita a înghețat. Ce spune? De unde știe despre simularea accidentului? Nu a spus nimănui despre asta. Au avut o poveste de dragoste tumultoasă. Atât de tumultoasă, încât Nikita a cerut-o repede de soție. Era nerăbdător să pună mâna pe banii ei. Dar, din păcate, nu intenționa să trăiască mult și fericit cu ea după nuntă. A găsit un specialist în veninuri pentru a-și trimite rapid soția în lumea cealaltă. Oaspeții ascultau cu uimire. Nikita a simțit cum pământul se deschide sub picioarele lui. Taci imediat, a cerut el. Imediat a privit în jurul său, confuz. Ea inventează totul din răutate, pentru că este geloasă. Minte. Poate că mint, a zâmbit Alice. Dar nu există înregistrări ale conversațiilor tale cu farmacistul. Telefonul tău este deja pe ascultare. Și crede-mă, s-au adunat deja suficiente dovezi. Nikita a fost cuprins de o transpirație rece. Telefon pe ascultare? Nu cumva Anastasia a ghicit? Ce ticăloasă! Dar de unde știe Alice despre asta? Blufez, a spus el nesigur, privind fata pe care o considera iubita sa. Ești supărată că nu te-am obținut. Da, scutește-mă, Doamne, de o astfel de comoară. A râs amar Alice. Regret un singur lucru. Ar fi trebuit să te strâng încă atunci, în Italia, când te-ai aruncat sub mașina mea. Nikita a avut impresia că nu a auzit bine. Ce? Sub mașina ta? Dar stai, ce legătură ai tu cu asta? Vocea lui a tremurat și s-a rupt. Dar acolo era Anastasia. Alice a dat din cap, privindu-le aproape cu milă. Nu ai realizat nimic, prostule. Asta arată încă o dată că nu știi să iubești pe nimeni altcineva decât pe tine însuți. Nu ai iubit-o pe sărmana Anastasia, dar nu ai iubit-o nici pe Alice, dacă nu ai putut înțelege că sunt aceeași fată. Nikita avea impresia că își pierde încet mințile. Nu se poate, a spus el, șocat. Se poate, a spus Alice cu vocea Anastasiei. Un bărbat iubitor ar fi observat de mult mii de detalii, mimica, gesturile. Nici măcar nu mi-am schimbat vocea prea mult, doar am vorbit cu un ton mai jos și deja am devenit complet nerecunoscută pentru tine. Dar fațat, aproape că a început să plângă.
Nu ești așa. Unde sunt urechile tale, nasul și ochelarii, iar părul Anastasiei este de altă culoare? Totuși, ești un idiot incurabil. Alice, adică Anastasia, a suspinat cu reproș. Am plecat în străinătate și mi-am făcut câteva operații estetice. A costat mult, dar a meritat pentru a te aduce pe calea cea bună și pentru a mă face pe mine mai frumoasă. M-am săturat să fiu o șoarece cenușie. Totuși, sunt o divă de operă și am un viitor fericit în față. Oaspeții au început să murmure, șocați de ceea ce au auzit. În acel moment, ușa sălii de înregistrare s-a deschis, iar logodnicul și logodnica au fost invitați să intre. Anastasia a dat din cap negativ. Mulțumesc, fată, nu ne vom căsători. Angajata oficiului stării civile a clătinat din gene, confuză. Dar cum așa? Poate te răzgândești? Oricum, este timpul tău și totul este plătit. Anastasia a dat din cap cu încredere din nou. Nu ne răzgândim, nunta nu va avea loc. Și, deodată, epuizată, s-a lăsat pe podea și, închizându-și fața cu mâinile, a început să plângă. Desigur, Nikita a fost imediat arestat. Dovezile adunate împotriva lui și a farmacistului s-au dovedit a fi suficiente. Ciudat, dar Anastasia nu a simțit bucurie sau măcar un sentiment banal de satisfacție. În sufletul ei, după tot ce s-a întâmplat, era amar și gol. În ziua în care Anatolica Tolica a aflat adevărul teribil și a ieșit pe stradă ca o nebună, nu voia să trăiască deloc. De ce? Bătea în tâmplele ei. De ce toate acestea? Dacă nu sunt necesară nimănui. Când chiar și cea mai iubită și apropiată persoană, așa cum s-a dovedit, visează în secret la moartea mea. De ce să trăiesc, dacă nimeni nu mă iubește? A trecut o gândire lașă de a se arunca sub o mașină și de a termina totul odată pentru totdeauna. Dar ceva a oprit-o. Ea a fost milă de mama și tata, de bunica. În plus, nu era sigur că mașina o va lovi imediat mortal. Poate că pur și simplu va rămâne invalidă toată viața. Și asta ar fi chiar mai rău. Acum, cel puțin, îi mai rămânea afacerea ei, muzica. Și nimeni nu îi va lua asta. Iar dragoste. Nu avea nevoie de nicio dragoste. Anastasia s-a convins din nou de acest lucru. Operațiile estetice le-a făcut în Italia. Acolo a avut multe cunoștințe și conexiuni utile, iar ei au recomandat cele mai bune clinici cu cei mai buni medici. Părinții ei au fost imediat informați despre planul ei, pentru a nu provoca panică inutilă la nuntă. Tata, aflând despre planurile vicleane ale viitorului ginere, a început să se agite. O să-l strangulez cu propriile mâini. A strigat el. Cum își permite să planifice uciderea fiicei mele? Dacă îl strangulezi, te vor băga la închisoare. Mama a dat din cap cu un suspin. Nu, mai bine să-l băgăm pe acest ticălos la închisoare. Cât despre bunica, ea a primit cu un entuziasm neașteptat ideea operațiilor estetice. Vezi, vei deveni o adevărată frumusețe, a declarat ea nepoatei. Și vor apărea și logodnici normali. Aici mama Anastasiei nu a mai suportat. A început să se înfurie. Destul, a strigat ea. De când era mică, doar asta ai spus, că îi va fi greu să-și găsească un logodnic. Tot timpul sugerez despre aspectul ei nefericit. Așa nu se poate. Frumusețea nu este totul în viață. A ieși la soț nu este deloc cel mai important lucru. Bunica s-a simțit stânjenită și a murmurat că a vrut ce e mai bine și că îi dorește nepoatei doar fericire. Totuși, nu a mai revenit la subiectul căsătoriei. La clinica din Italia, Anastasia și-a schimbat forma ochilor și-a corectat nasul și urechile. Restul a fost doar rezultatul vizitelor la saloanele de înfrumusețare. O nouă coafură și culoarea părului, lentile în loc de ochelari, un machiaj bine ales, și iată că deja era o frumusețe strălucitoare, de la care nu puteai să-ți iei ochii. Silueta ei a fost întotdeauna bună. Pur și simplu, înainte se îmbrăca într-un mod mai neglijent și gri. La început, Anastasia a planificat să-l facă pe Nikita să se îndrăgostească de ea, pentru a-i provoca cea mai autentică durere, la fel cum a simțit ea. Dar, interacționând cu logodnicul ei sub masca lui Alice, ea s-a convins din ce în ce mai mult că acest om, de fapt, nu iubește pe nimeni în viață, în afară de sine. I s-a părut că va fi greu să se prefacă în fața lui ca o altă fată. De fapt, acest rol i s-a părut surprinzător de ușor.
Anastasia a fost cuprinsă de un entuziasm. Îi dorea foarte mult să-l bage pe acest nenorocit după gratii. Trebuia doar să adune suficiente dovezi și informații compromițătoare. Din fericire, Nikita s-a dovedit a fi foarte vorbăreț și a spus multe lucruri de prisos la telefon. La acel moment, el era deja pe ascultare, așa că tot ce rămânea era să-i facă o surpriză la nuntă și să se bucure de expresia lui surprinsă. Și astfel, justiția a triumfat. Nenorocitul a fost arestat, iar Anastasia a început să se gândească să se întoarcă pe scenă cât mai curând. Cântatul o liniștea, îi aducea pace în suflet. Totuși, în inima ei era totuși o amărăciune și o tristețe. Anastasia părea că a pierdut gustul vieții. Dar într-o zi, într-o seară caldă de vară, se plimba prin parc și deodată a auzit pe cineva strigându-i numele. Fata s-a întors. Se apropia de ea un tânăr înalt și simpatic. Fața lui era dureros de familiară. Și atunci, Anastasia a realizat. Roma! A exclamat ea. Vosnețov! Era cu adevărat el, fostul ei coleg de clasă. Nu s-a schimbat prea mult, doar că a devenit și mai matur și mai puternic. Dar totuși, în trăsăturile feței lui se putea ghici băiatul drăguț și simpatic, singurul ei prieten din anii de școală. Sunt atât de fericită să te văd, a spus Anastasia sincer. Și eu sunt atât de fericit, a răspuns el, zâmbind din toți rărunchii. Și deodată, Anastasia s-a oprit. Așteaptă, cum ai ghicit că sunt eu? Roma, neînțelegând, a deschis ochii mari. Ce vrei să spui? Dar, desigur, cu toții ne-am schimbat după școală, dar nu atât de mult încât să nu te recunosc. Anastasia a dat din cap. Nu doar m-am schimbat. M-am schimbat foarte mult. Nu observi. Roma a ridicat din umeri. Ei bine, ai devenit și mai bine. Ai devenit mai frumoasă. Ai înflorit. Anastasia nu știa dacă să plângă sau să râdă. Și mai bine. Rom, te iei de mine? Dar prietenul din școală părea cu adevărat confuz și nu înțelegea de ce era nemulțumită. Ei bine, da, și mai bine. Mi-ai plăcut întotdeauna. Ce? Ea refuza să creadă propriilor urechi. Roma a suspinat greu, adunându-și curajul, apoi a spus, mi-ai plăcut din prima clipă. Caracterul tău viu și direct, umorul tău, bunătatea ta, zâmbetul tău sincer. Fugeam la școală în fiecare dimineață cu bucurie, pentru că știam că te voi vedea acolo. Dacă nu veneai la școală, erai bolnavă sau ceva, întreaga mea zi era dată peste cap. Ești un rază de soare în viața mea. Anastasia a înghițit un nod în gât. Nu mi-ai spus niciodată asta. Roma a zâmbit trist. Nu ți-am spus multe lucruri. M-am rușinat. De exemplu, despre ce altceva ai vrea să știi, Anastasia? De exemplu, despre faptul că undeva în clasa a 6-a am realizat că m-am îndrăgostit de tine. M-am îndrăgostit cu adevărat. Și nu erai doar o prietenă pentru mine, dar tu nu observai simpatia mea. Anastasia a dat din cap, șocată. Nu observase deloc. Dar, Rom, cum ai putut să te îndrăgostești de mine? De așa. De ce așa? S-a enervat el. Anastasia, nu îți cunoști valoarea. Tot timpul inventai tot felul de prostii despre faptul că ești urâtă. Vorbeai despre nas și urechi. Dar toate acestea sunt doar prostii. Pentru mine, în lume nu a existat. Nu există și nu va exista nimeni mai frumos decât tine, pentru că văd în tine o lumină interioară, unică, specială, și aceasta te face cea mai frumoasă fată de pe pământ. Chiar nu observi nimic la mine. A șoptit Anastasia, apăsându-și palmele pe obrazii roșii. El a privit-o în față. Ei bine, poate. Nu mai porți ochelari. Anastasia a dat din cap. Prostule, mi-am făcut câteva operații estetice. De ce? S-a mirat băiatul. Ei bine, ca să fiu frumoasă. Anastasia s-a simțit confuză de o astfel de întrebare. Nimeni în afară de tine nu a găsit aspectul meu atrăgător. Roma a suspinat. Nu, Anastasia, tu ești prost. Ai fost frumoasă și aci oameni care nu au reușit să observe asta sunt pur și simplu străini și neatenți, și nu le pasă de tine. Anastasia a zâmbit. Și pentru tine, deci, îți pasă? Îmi pasă. A dat din cap serios Roman.
Și întotdeauna mi-a păsat. A fost o pauză stânjenitoare. Și acum ai pe cineva? A întrebat cu prudență Anastasia. Roma a dat din cap. Sunt singur. Și dacă te interesează, sentimentele mele pentru tine nu s-au schimbat din școală. Anastasia aproape că a rămas fără suflare. Se poate așa ceva? Băiatul a suspinat. Se poate. Din păcate, se poate. Și-aș fi fost bucuros să te uit, dar în acești ani nu am reușit. Iart, nu ești căsătorită. Ai un tânăr? A întrebat el cu prudență. Anastasia a dat din cap. Sunt complet liberă. Atunci, poate. Roma s-a mișcat nesigur de pe un picior pe altul. Poate că am putea merge undeva? La o cafea sau la un film? Sau la teatru? Cu plăcere. A dat din cap Anastasia, zâmbind, și l-a luat de braț. Și, deși era prea devreme să facă vreo previziune, nimeni nu putea ști cum se va dezvolta relația lor în viitor. Nimeni nu oferea garanții că va deveni ceva mai mult decât o prietenie strânsă de copilărie sau că vor rămâne așa pentru totdeauna, cei mai buni prieteni. Dar un lucru Anastasia știa cu siguranță. Acesta era singurul om din lume care o iubea și o apreciază așa cum era. Pentru el nu conta forma nasului ei sau dimensiunea urechilor. Nici măcar nu a observat diferența după operațiile estetice. Pentru el, ea va rămâne mereu acea Anastasia pe care o știa de mulți ani. Și asta înseamnă că, în viitor, nu vor conta pentru el firele de păr alb, ridurile și alte schimbări legate de vârstă. Ea va rămâne pentru el cea mai bună, iubită, unică. Și doar unei astfel de persoane îi poți încredința viața ta, prietenia ta devotată și, poate, iubirea ta.